Salutare oameni buni și frumoși, bine v-am regăsit. Astăzi avem un videoclip mai mult tehnic în care o să vă explic de ce am luat decizia să fac un upgrade de la MacBook-ul Pro pe care l-am din 2017. M-a servit până acum cu foarte mare hărnicie, numai că nu prea mai ține acum pentru editurile video și ceea ce fac acum. Am decis să fac un upgrade la un MacBook Pro de 14 inch cu procesor M2 Pro cu 12 nuclee CPU și 19 nuclee GPU. Sunt foarte curios să văd ceea ce avem în cutie, deci o să facem un mic unboxing, însă scopul videoclipului de astăzi este să vedem cum se comportă, mai ales în editul video. Eu folosesc DaVinci pentru tot ceea ce vedeți la noi pe canal, respectiv vloguri, dar cred că voi utiliza și alte softuri în viitor, deci sunt foarte curios cum o să pot să fac randările și cât de bun o să fie acest laptop pentru a-mi face treaba cu el. Hai să vedem ce este în cutie. La fel ca și la iPhone avem aceste benzi de pe care putem să tragem și să facem deschiderea cutiei, da? Ia să facem așa. Am tras benzile, am deschis capacul și am mers de data aceasta pe o variantă de alb, nu mai sunt pe silver, pentru că albul am înțeles că rezistă mai bine în timp. Iată-l ce frumos vine ambalat într-o hârtie asta așa ușor cerată. Ca de obicei cei de la Apple au o atenție deosebită la aceste detalii. Ia uite ce frumos este ambalat. Așa, și deci el este pe alb, da, varianta inițială pe care o aveam era un Gray Space, cred că așa se numește. Haideți să vă arăt și de ce am ales această variantă de alb, pentru că am avut o întreagă gândire aici. Vedeți, la acesta, în timp în utilizare, nu știu dacă se vede prea bine la cameră, s-au făcut niște pete așa pe unde țin mâinile. Și mai ales aici, da? Și s-a mătuit un pic. Și am înțeles că în varianta aceasta de alb, această situație a fost eliminată. Hai să vedem ce mai avem în cutie. Deci pe lângă laptop, cărticele. Cine le citește, habar n-am. Chiar voi citiți cărticele. Un încărcător, clasicul pe care îl aveam și la celălalt laptop. Și un cablu care mie îmi place foarte, foarte mult, că este la fel ca și la iPhone-ul 15 pe care l-am upgradat de curând. Din acesta nu știu dacă se ne previne textura. Da, deci nu mai este plasticul acela mat, ci este ca un fel de material care imită cumva materialul textil. Și din ce remarc, nu este cu USB-C, ci are această mufă, da, de încărcare. Deci nu este cu USB-C cum aveam la vechiul laptop. USB-C-ul este doar la intrarea în încărcător. Ce mă deranjează deja e faptul că nu mai avem în cutie alte variante de adaptare. Da? Dacă călătorești în alte țări și ai nevoie de alt tip de priză, nu mai ai acele adaptoare să poți să pui pentru alte prize. Mă rog. Și cam asta e tot. Adică super simplu. Din câte am înțeles, se poate utiliza acest cablu pentru încărcare, dar, nu știu, chiar o să fac niște probe, dacă pot să utilizez și cablul normal de USB-C pe care îl aveam înainte, dar oricum ăsta îmi place că este și magnetic. Ia să vedem. Foarte bine ambalat totul, super profi arată, adică experiența asta de a fi hands-on e super fain, pentru că într-adevăr e bine. Cum e gândit, da? Un ambalaj care a ținut totul bine. Și deci cablul ăsta, din câte am văzut, ia să dăm vechiul laptop la o parte, când vii cu el este și magnetic, da? Deci când îl pui face un clips pe el. Chiar te chinui să... Nu știu dacă... trebuie să-l dai un pic în jos sus, da? Deci e un cablu magnetic, când l-ai atins, se pune pe poziție. Bun. Hai să-l vedem și cât de mare este cel de 14 față de cel de 13. Îl punem așa colț în colț. Și cam atât e diferența. Avem cam un deget aici și jumătate de deget aici ca să măsurăm așa cu ustensile din dotare pentru măsurare. Da? Deci un deget și cam o jumătate de deget aici, de la 13 la 14. În schimb, ce pot să remarc este că acesta este un pic mai gros, da? Noul MacBook Pro cu procesorul M2, adică dacă le punem așa spate în spate, se poate vedea că e un pic mai gros. Ce mi-a plăcut la modelul ăsta este banda, pe care e o bandă din acesta cu touch, foarte faină este. S-a renunțat la ea, nu știu din ce cauze, habar n-am, dar cam asta este.
Bun. Îl deschidem. Aici e fain că ai și o nouă foicică din aceasta de protecție a ecranului. Da, să o dăm la o parte. Satisfying. Am trecut de etapa în care am făcut unboxing-ul și nu am vrut să petrecem prea mult timp aici. O să vedem cum funcționează în producție laptopul, respectiv cam cât timp ia să randeze un videoclip de 30 de minute în format 4K. Putem să facem și un comparativ cam cât dura la vechiul laptop, unde pot să vă spun că la 4K randarea dura și undeva la o oră și jumătate, poate chiar 2 ore. Și o să facem după aceea niște concluzii finale, cum se mișcă laptopul și cam cât de performant este. După cum vă spuneam, eu folosesc softul DaVinci pentru a face editare video. Și aici vă arăt un proiect pe care tocmai ce l-am lucrat. Apropo, e un videoclip foarte fain, undeva în care vă arătăm cum a fost la experiența cu elefanții, multe chestii faine care s-au întâmplat pe aici, ca să dau un teasing, poate vă uitați la acest clip, care în total are undeva la 1 oră și 6 minute. Da, știu, este lunguț, dar am vrut să documentăm tot ce se întâmplă. Hai să vedem cam cât timp ia pentru a face această randare. Mergem aici, o să merg pe un 1080 pentru că acest material a fost filmat în această rezoluție. Asta înseamnă, da, că avem 1920 cu 1080, adică clasicul HD. Iar pentru a randa o oră de material video, mai că am dat și denumirea deja, îi dăm drumul. Da, replace, eu am făcut o probă înainte așa cum îi dau o reverificare acestui material. Și o să dăm drumul la randare. Hai să vedem cât va dura. 2, 3 și render. Iată, avem o estimare undeva la, și tot scade, da, se vede aici, 8 minute, 9 minute, undeva între 8 și 10 minute, hai să zicem o medie de 9 minute, da? Deci 9 minute să randeze acest laptop cu procesor M2, acest material, ceea ce mi se pare mai de fabulos, adică materialul ăsta pe vechiul laptop și vechiul procesor dura undeva la 3 ore, fără să exagerez, cam 3 ore pentru a rada o oră de material. După cum se vede, cât am mai vorbit, iată s-a stabilizat undeva la 8 minute și tot scade. Suntem deja la un 8%, da? Dacă mai stăm un pic, deja ajungem la 10% foarte rapid. Cam asta este modul în care laptopul performează în randări video, ceea ce pentru mine este, cred că, una din operațiunile cele mai complexe pe care le puteți realiza pe acest tip de laptop, adică știu că randările video și 3D-ul în general sunt foarte mâncătoare de resurse, deci sunt foarte mulțumit de alegerea pe care am făcut-o și de modul în care funcționează laptopul în această exploatare. Oameni buni și frumoși, așa cum îmi place de fiecare dată să vă spun, cu speranța că acest videoclip v-a fost de folos și că ați avut răspunsurile pe care le căutați aici. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe, este unica metodă prin care puteți susține gratuit acest canal de YouTube. La fel de bine cum dacă sunt anumite aspecte pe care nu le-am punctat aici și vreți să știți mai multe despre M2 Pro, scrieți-mi un comentariu și cu mare drag o să vă răspund. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc că v-ați uitat acest vlog, numai bine, ceau ceau!